Moș Crăciun? Nu, Spider-Man. Moș Crăciun și normal că Moș Crăciun, dar pe cine? Cine? Nu vezi că am și cretin, eu crescut pe Oh my god, you guys, look at this picture. Mano, olha isso. Quando eu vi esse vídeo... Eu fiquei doida. Oh my god, you guys, look at this picture. Mano, olha isso. Quando eu vi esse vídeo... What the fuck is that? Bă, pișamaș pe tine. Învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la Aragați cu butelie. B. De la O să mor în familia mea dacă te... Gotta catch another flight. The apple bottom make him morning bright. Vezi că-ți pute gura. Hai deschide, Refi, convine monstru și aici. Chiar futu-te în gură de șpurna sa. Salutare! Sunt Cătălin Talent și vă transmit jos ranga Stop Violență! Salutare! Sunt Wiener dog, how did you get so long? Wiener dog, come listen to my song. Wiener dog, it's you that I adore. Top 5 Masa and Bear. Número 5. Scar y Humskare. Número 4. Arabic Masa. Número 3. Masa Speech. Número 2. Scar y Home. Honorable mention. Închinarea. Noi de mâncare nu primim Maria ta. Mâncare? La temnițe. Working out with the stretch band. Oh. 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 Happy Easter, Grandpa! Besides, Deschide roțile. Încet, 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 cu încetul, cu încetul, bălet, cu încetul. Și... pentru a salva vieți... Cine este ucigasul? Amanhã, tá bom.
Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la B. De la pula morții tăi cu... Vrei să spun un banc? Da. Știi cum se numește transpirația de țigan? Cum? Esență de rom. Lasă-mă, papalama. Vreau distracție și soare. Florile d'albe. Dacă râzi, mergi în iad. Să testăm parizelul. Elsa? Ce vrei, fată? Sunt epuizată. Am fost aseară la club. Sunt terminată tu, așa că lasă-mă în pace. Să-ți trăiască familia ta, nu mai bate la ușă. E ora 10, vreau să dorm. Hai afară la zăpadă. Sau mai bine du-te tu. Și dacă mai pas la ușă, cred că o să îți spar capul. Hai un om să construim. Du-te tu la pușcărie. O noapte cu Nana sau o noapte cu Iorga. Yes! Tu, unde ai fost de la chimie? Mă dură capul. Dar tu? Mă dură burta. Șcrafa dracului, beșinoasa dracului, că... Bună, frumoasă! Ai vrea să-l cunoști pe tati? Deci tu, Gicuță, ai 3 mere. Da. Bunica ta îți mai dă 7. Asta e imposibil, nu? De ce? Că bunica e moartă, nu? Dumnezeule, nebunesc! Bine, reluăm, nu cu bunica. Gicuță, tu ai 3 mere. Un prieten îți dă 7 mere. Ce prieten, nu? Un prieten imaginar! Păi dă-i toată problema, nu? Ok, bine, Reluțul de la parter, e bine așa? Nu. De ce? Reluțul. Bun, deci, Gicuță, tu ai 3 mere. Reluțul de la parter îți dă 7 mere. Cum zic? Bun, măta îți dă și ea 10 mere. Cum zic? Bun, întrebarea care se pune este... O să-l doară păgică burta de la atâtea mere? Dumnezeule, vă omor, vă calc în picioare! Nu! Întrebarea pentru matematică, pentru exercițiu de matematică, întrebarea este câte mere trebuie să-mi dea mie Gicuță ca lui să-i rămână totuși 2 mere. Zic, gata, că e simplu. Așa repede te-ai gândit? Da. Bun. Spune atunci. Toate merg la afară de 2. Bravo, Gica. Nebunesc! Bravo, Gica. Ce ți-ai dori să-ți aducă moșul? O pistă. Unde vrei să mergi? Unde și acolo? La Mec? Ce faci la Mec? Dar tu știi că noi nu mai avem voie la Mec? Iată un hoț care încearcă să spargă ușa unei mașini. Bună seara, sunteți hoț? Asculta, eu nu neg că sunt oț, că țoh. Puh, ca grăblesc, eu nu neg. Deci confirmați că ați vrut să-l deposedați pe proprietar de bunuri? Asculta, eu nu neg că am vrut să-l delapidez, să-l... Oh! Păi tu arunci mâncare bună la gunoi, futu-ți dumneesc. Bă, Patrick, ce părere că s-o scumpi țigările cu 1 leu? Hristosul! De țigar, mă!
Vrei să fii fericit dimineața când te trezești? Ia și bea energizantă. Momentul să-ți iei la revedere de la Hell și de la băuturile energizante. Ia uite. S-a terminat. Porcăriile astea pe care voi le beți, vezi? Eu uit terenul cu ele. Ia uita ce fac eu. Cu Hell-ul pot. Asta fac eu cu Hell-ul. Ia uite. Iar tu, Florin...